Treceți batalioane române, Carpații la arme cu frunze și flori. Vă așteaptă izbânda, vă așteaptă și frații cu inima la trecător. Bună dimineața, român de pretutindeni! Se spune în popor că românul este frate cu codru. Iată că începutul de zi mă prinde în mijlocul naturii. Poporul român este unul special. Noi suntem născuți pentru a fi cântăreți, electricieni, zidari, politicieni, bineînțeles, scriitori, poeți, chiar și cântăcioși. Ați văzut mai devreme că am început vlogul, sau măcar o parte din început a fost unul muzical. Chiar dacă nu am calități muzicale, măcar încerc să mi le exercit așa cum pot. Vreau să vă spun că nu eram eu cel din față, poate v-ați dat seama și după culoarea hainelor. Cred că ar trebui să mă fac profesor de alergat, deoarece unii oameni habar n-au să alerge. Și eu am avut această problemă, dar când eram mic, mi-a fost corectată într-o anumită măsură de profesorul de sport. Este o zi specială din viața localității mele natale. Cu ajutorul unui domn pe care îl respect și care se află în lista mea de prieteni de pe Facebook, am aflat că pe 11 martie Făgărașul sărbătorește 732 de ani de când a fost atestat. Cu alte cuvinte, prima atestare istorică legată de acest municipiu datează din anul respectiv. Vă spun sincer că habar n-aveam despre o astfel de aniversare, cu toate că în trecut, când dețineam un blog pe care scriam la ceas de seară, pomeneam despre evenimentul respectiv. Dar ulterior am abandonat și eu această informație. Ar trebui să le fie puțin rușinică celor ce populează localitatea respectivă, deoarece în loc să posteze fripturi, rochi sau costume sau tot felul de mașini pe care ei le îndrăgesc, într-o astfel de zi ar fi fost mai util să-și amintească că totuși își duc traiul într-un municipiu care are o atestare de foarte mult timp. Acum să nu vă supărați pe mine, dragi făgărășeni, vă îndrăgesc, dar câteodată mai este nevoie și de puțină cultură.
Căutam o laiță, pentru că dacă toți suntem în Ardeal cu vlogul, să vorbim în graiul local. Vreau să spun că căutam o laiță să-mi odihnesc coasele. Știți că noi românii, atunci când ne așezăm pe bancă, spunem că ne odihnim oasele, la fel și când mergem în zonele calde, mergem să ne încălzim oasele. Avem ceva cu oasele.